The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I'll be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present, come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year. Drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear. It's Christmas and some kind of love, my friend. Pick up some candy canes and hang a wreath on your door. It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. Dar ce avem noi aici? Să fie oare încă o țăcăneală? Ia stai că a venit Lemo să ne spună. Lemo! Pisu! Ce e aici, mama? Ce se întâmplă aici? Ce sunt chestiile astea? Păpusea! Lemo! Iubita! Ce faci, mami? Ce faci, mami, mă? Vezi întunecate afară? E aproape la fel de întunecat ca tine. Ceea ce vedeți aici, domnilor și majoritari doamnelor, reprezintă într-adevăr încă o dileală. Pentru ședință foto am un plan. O dudă, o treabă, o celebrațiune care vreau să fie foarte next level și vreau să fie foarte next level pe sistem de disco. Totul este disco. Așa că m-am apucat și am căutat genul ăsta de globuri sau globe, dacă preferați, care să reflecte lumina frumos și am luat vreo 3, să fiu sigură, sunt 2 mai mari și ăsta mai miculuț de aici și stați așa să le desfacem ca să mă și vedeți și să vă arăt în toată splendoarea ceva fix inutil, dar foarte frumos. E de așa, am zis să fiu sigură și am luat vreo 3 cu totul, dar întâi de toate să vă zic oficial și un bună dimineața. Nu știu dacă am apucat, cred că nu de principiu, pentru că sunt trează de câteva ore și am tot robotit pe aici. Vine mama și pune și tu bună dimineața. Ia uite aici pantelocea. Bună, bă, ce fetiță mare m-am făcut. Mă uitam la niște poze cu ea de anul trecut și așa o diferență, la cât a șobolanul era, așa era o chestie. Și acum de tai grasa, deci e mai grasă decât Poirot. Ceea ce nu poate decât să mă bucure, pentru că eu îmi doresc pisici din aia care să se rostogolească. Știu că nu e foarte sănătos pentru ei, că nu trebuie să fie obezi, dar mi se pare adorabil și cu cât sunt mai groși și mai pufoși. Mamă, așa mi-aș dori să fie. Dacă se poate și Poirot, ceea ce probabil că nu se va întâmpla niciodată în viața asta, pentru că v-am mai zis, el trăiește cu aer și cu iubire. Nu-i trebuie nimic altceva. Dar da, se întrează de azi dimineața, am tot robotit pe aici, am avut și un col din ăla, din fericire a fost audio, că de asta sunt în pijamale. M-am și machiat, m-am aranjat, am făcut și niște poze, am editat niște treburi, adică am fost pe productivitate bine și cred că ar fi indicat să mă șterg eu de tot de rujul ăsta de la gură, că oricum s-a cam dus, pentru că m-am pupat cu Rumbu mai devreme și a fost romantic și minunat și normal că m-am mânjit, dar m-am curățat așa un pic înainte să vin în fața voastră ca să nu fiu chiar bozo de clown. Și acum am zis, hai să dau și eu startul, am desfăcut adventul, am terminat ce aveam acolo, hai să dau și eu startul vlogmasului ăstuia. Cred că suntem la numărul 13, dacă nu mă înșel, și cred că zilele următoare vor urma niște activități faine, faine, faine de tot. Sper să avem zăpadă.
Și când spun sper să avem zăpadă, nu o spun pentru că așa a zis busul, că ninge în București, ci pentru că urmează să plec și eu câteva zile. Normal, cu vlog mă sunt după mine, adică nu renunț la toată treaba, dar tocmai pentru că plec, am organizat niște treburi, niște scheme, am gândit în capul meu niște ședințe foto, știți că eu în general le planific în avans, atunci când este cazul și știu că am mediul potrivit. Și tocmai pentru că am gândit treburile în avans, am luat tâmpenile astea. Vreau să fac ceva care să fie foarte sclipicios o luminos. Și eu am mai văzut de-a lungul timpului niște treburi care mi-au atras atenția prin pictoriale din astea de modă, pe Pinterest sau, mă rog, pe la fetele care își fac poze mișto. Am văzut genul ăsta de treburi și de multă vreme îmi doream să am și eu în debaraua mea cu recuzită unde găsești de toate. Îți dorești o cioară? Nu te teme, te rezolv. Vrei o căpățână? Paul este acolo pentru tine. Niște trandafiri negri, niște lilieci, pânză de păianjă, în toate borcanele posibile, costume, măști. De ce am îndebărat oaia? Oh! Ai putea spune că este chiar un vestiar din ăla pentru teatru. Deci avem de toate. Dar, nu aveam de-astea. Da? Și situația trebuia remediată. Astfel încât m-am apucat să caut niște treburi din astea pe internet. Și găsisem unele, dar la niște scoruri. Adică, cred că erau din alea profi, de alea de se conectează cumva pe sus așa și au motora și se învârt ele. Dar mie nu-mi trebuie, că eu doar nu le agăț pe nicăieri. Eu mi le doresc așa stric ca poze. Și până la urmă am găsit la cineva, la o doamnă foarte drăguță, care a putut nu neapărat să mi le și livreze, că l-am trimis pe frate mi să le ridice, de asta n-ați văzut voi nimic cu ele, dar mi-a zis că în cazul în care le vreau, pot să vin să le ridic direct de la showroom-ul lor. Și am vorbit la telefon, zic dați-mi așa, dați-mi așa, n-aveam nu știu ce în stoc, am mai multe, adică dați așa să și desfacem. Am desfăcut una și avem o pisică ce s-a băgat în pungă. Deci n-am băgat-o eu, că nici nu prea aveam cum. Doresc să vă prezint viața mea, da? Mama! Doamne Iisuse Hristoase! Da, care este dar care este problema? Zi de zi trebuie să fie în brad. Dacă nu este în brad, e pe lustră. Dacă nu este în lustră, este într-o pungă. Mi se pare perfect normal. Dacă aș agăța asta de tavan, fiți fără griji că fix acolo ar sta. Și, cum spuneam, l-am trimis pe frate mi-o să le ridice, le-a luat și doar m-am uitat așa un pic, cutia aia nici măcar n-am desfăcut-o, dar m-am uitat așa un pic cât să-mi pot face o idee să văd despre ce ar fi vorba. Deci cam așa, știi? Și uite, cu astea, șmecheria cu ele este că, uite, mare calitate nu prea e, vedeți că deja s-au desprins niște treburi, dar reflectă lumina destul de frumos și, vedeți, uite, numai cum se creează niște umbre așa pe fața mea. Și eu m-am mai zis chestia asta de multe ori, dacă schimb lumina, același om, deci nicio schimbare, exact aceeași persoană, dar dacă o așezi pe persoana respectivă în lumini diferite, vei vedea că fața îi arată complet diferit. O lumină mai întunecată sau, nu știu, așezată prost, lumină venită de sus sau din niște unghiuri neflatante, pot crea niște lucruri care nici nu există acolo. Pot mări, augmenta diverse trăsături ale feței, cum ar fi porii, de exemplu. Pot crea cearcăne acolo unde ele nu sunt. Pe când o lumină corectă, așa cum este cea de azi cât de cât, deși e așa de întunecat și de urât afară, bineînțeles, o lumină corectă poate pune în evidență ce e mai frumos. Te rog, mama, ieși din pungă, hai să mai mâncăm punga, hai să nu ne sufocăm cu punga, trăiți-ar ție, că poate mai am nevoie de tine, nu de pungă. Așa încât lumina asta, dacă mă joc cu ea cum trebuie, ia uitați ce creează pe fața mea, vedeți? Cred că o să fie mișto tare și sper să-mi iasă toată treaba, că eu am multe gânduri, eu am multe planuri și chiar mă gândeam acum că am cam lăsat Instagram-ul ăla pentru luna decembrie, pe decembrie l-am cam lăsat departe sau deoparte, că n-am mai avut timp să mă ocup de ele și știți că mie îmi place tare mult să fac poze și să gândesc ședințe și să am recuzită și decoruri de tot felul și am toate cărțile alea, coffee table, books-urile alea din care mă super inspir și Pinterest-ul pe care în ultima vreme, într-adevăr, n-am mai pinuit chiar zilnic, dar înainte îl frunzăream des, că mă umple de inspirație și devin mult mai creativă după ce mă uit acolo și îmi place tare mult să dedic timp subiectului ăsta și după aia să stau să bibilez la editare. E o pasiune și pe care o fac chiar și atunci când sunt ședințe foto de ale mele, deci nu să zic că nu știu, am ceva, am o campanie și atunci mă strofoc mai mult. Nu, dacă vă uitați așa printre pozele mele, o să vedeți că sunt foarte multe pe care le-am făcut eu tocmai pentru că îmi face maximă plăcere. Și în decembrie n-am avut timp să mă ocup aproape de nimic pe planul ăsta, pentru că vlog măsuri și video a fost și încă e preocuparea mea principală și mi este foarte greu să jonglez cu toate. Dar sunt așa de entuziasmată acum, mai ales după pauza pe care am avut-o cu poze mișto din alea gândite, cu voi știți cum fac eu, cu decoruri, că mă întind, caut locație, recuzită, toate cele. Și acum sunt așa de entuziasmată.
să fac alte chestii, încât m-am agitat cu cel mai mare drag și spor în momentul în care am căutat astea, pentru că am văzut acolo camera și evident că o să vă iau cu mine unde vom merge, nu astăzi, dar o să vă iau cu mine și o să vedeți toată Duda și încercam așa să creez decorul în capul meu și să schițez cât de cât, că ajută foarte mult să ai o planificare în avans. Și pe măsură ce gândeam treburile, atunci m-a bucit, zic, stai mă, că văzusem ceva cu niște globuri, mi-a rămăsese undeva în minte și zic, ia că poate acum ar fi momentul ideal să pun în practică toată treaba. Așa că am luat astea, a venit fratele meu cu ele, s-a dus, le-a rezolvat, deci suntem foarte bine, avem globuri și globe. Nu o scot din pungă acum, dar o să vedeți. Nu cred că vor fi post, de fapt n-au cum să fie, pentru că v-am zis, n-ajung astăzi acolo, dar după ce o să le fac, vedem cum ne organizăm și care o să fie cronologia, poate vă arăt la momentul respectiv. Și pe deoparte, să știți că îmi place mult de tot perioada asta a vlogmasului, îmi și ușurează un pic viața, pentru că nu trebuie să mă, pe deoparte, nu trebuie să mă agit exagerat, deci filmez pur și simplu ce e în viața mea, de zi cu zi. Ceea ce mă destresează un pic, că nu trebuie să stau să fac research, să gândesc subiecte, să-mi fac acolo un plan, nu în sensul de discurs, dar atunci când am videouri de tipul șezătoarelor, când sunt din astea informativo-educative, trebuie cât de cât să mă pregătesc și eu înainte, că nu pot să vin să vorbesc din amintiri. Și asta consumă destul de mult timp, adică filmarea propriu-zisă, să zic că durează câteva ore. Dar în spatele orelor ălora e mult de gândit, de analizat, de planificat și așa mai departe. Acum nu trebuie să fac asta, pur și simplu filmez ce e în viața mea de zi cu zi. Ceea ce, v-am zis, îmi simplifică viața. Dar pe de altă parte, tocmai pentru că sunt atât de multe într-un timp foarte scurt, nu mai am timp să fac altele. Și cumva duc dorul, simt nevoia să îmi canalizez energia creativă și în alte direcții și într-un fel abia aștept să mă pot ocupa și de treaba asta și abia aștept să plecăm. Deci simt nevoia, nu o să fie ceva exagerat, nu, plecăm în România pe aici, dar am un pic nevoie așa de schimbare de mediu, de ambient, de... și oricum, cred că asta se va întâmpla și după ce finalizez vlogmas, o am în plan o călătorie, să vedem cum o să se lege și ce și cum o să se întâmple. Pentru astăzi, mai mâncat punga, mama, pentru astăzi însă, cred că vom fi în principiu acasă. Este una dintre zilele alea când am de lucru și trebuie să mă ocup, dar n-am vrut să abandonez vlogmasul, ci pur și simplu îl facem în direcția asta, nu vă scot astăzi, poate pe seară, pentru că bună ziua. Poate pe seară. Mama, nu mai mânca punga, mama. Am primit multe mesaje de la voi după ce m-am plâns eu cu luminițele, că este o sărăchie în București. Eu nu le-am văzut. Într-adevăr, sunt câteva răsfirate așa, pe la universitate și ce-am mai văzut pe la eroi. Dar foarte puține și urâte, incomparabil cu ce era în anii trecuți. Și cum am zis și în vlogmasurile anterioare, voi știți că eu plecam, hălăduiam așa noaptea ca să le filmez pentru voi. Și v-am zis asta pe cameră în vlogmasurile anterioare, că e sărăchie mare de tot anul ăsta. Și am primit mesaje de la voi că, prietenă, du-te în sectorul 4, pentru că acolo este toată șmecherea asta, du-te că acolo sunt luminițe. Și când am văzut că vin din ce în ce mai multe, zic, ok, poate că, într-adevăr, adică e clar că oamenii știu mai bine decât mine, că eu pe acolo nu am trecut. Am fost, într-adevăr, în sectorul 4 când am luat sacourile. Pentru individ, ați văzut, cu cataferele, încă nu aprobat, adică n-am un update aici, pentru că nu îi le dau acum, vor fi la Crăciun, vă dați seama. Dar când am trecut eu, era zi și n-am văzut nimic, niciun beculeț mic, deci nu mi-a atras nicio formă atenția. Așa că, dacă o fi să fie astăzi sau mâine sau nu știu, aș vrea să ieșim într-o seară, să inspectăm pe acolo, să vedem, să fim acești inspector gadget și să vedem ce și cum se întâmplă pe acolo. Dacă într-adevăr există luminiții și beculețe, ca să nu privăm, domnule, vlogmasul de acest eveniment super important și anume colorăciunilii care sclipocesc teoretic în fiecare an în București. O să vedem ce și cum avem timp să ne ocupăm de toate cele. Voiam să vă mai arăt niște treburi, că mi-au ajuns niște pachetoace. Mi-au trimis cei de la Eco niște pachetoace din colecția lor actuală. Niște ceva de încălțat, cred, și mai am și niște accesorii. Ei în fiecare an sunt foarte drăguți și Crăciunul trecut mi-au trimis tot așa un pachet, o chestie așa, cadou de Crăciun și voiam să vi le arăt și vouă, mai ales că mi-am băgat un pic nasul pe acolo și din ce am observat, cred că ar merge ceva și pe post de cadou. Bine, toate în principiu. Ce femeie să fii să nu-ți dorești tu ceva de încălțat în plus? Niciodată nu poți să ai suficient de chestii de încălțat, cel puțin după umila mea părere. Așa că o să iau camera, vă dau jos după trepiedul ăsta și hai să le desfacem împreună să vedem ce și cum e acolo. Sau să vă las pe el, nici nu știu cum ar fi mai bine. Ia, stați așa. Uite așa. Tot în pijama mea cea sexy. Au venit într-o cutie un pic mai mare, dar le-am scos de acolo și am lăsat-o pentru reciclat. Când o să
Ajung cu toate cartoanele, atunci duc și cutia aia, dar e o cutie în care am pus multe alte cartoane, multe alte ambalaje. De regulă când desfac de la voi pachete, atunci e nene cu sacul, atunci trebuie să mă duc cu sacul să le las acolo la tomberoane din alea mari. Știți că v-am mai arătat eu, pe lângă Cismigiu sunt o groază și toate hipermarketurile astea au în general pe lângă ele centre de reciclare. Deci slavă Domnului, opțiuni sunt o groază și de regulă așa le duc. Așa, avem aici mai multe dude. Le-am lăsat așa în punguțe și hai să vedem. Cred că aici, te rog să nu pici, cred că aici ar fi vorba despre niște mănuși. Ia. Și anul trecut mi-au trimis mănuși și parcă și un portofel, dacă vă amintiți. Cred că a fost, nu? Pe undeva prin vlogmăsurile trecute. Uite că vă întrebam, cred în vlogmăsul anterior, de cureaua aia cu perle. Cureaua cu perle albe. Și m-ați corectat și foarte bine ați făcut. Că eu estimasem în cazul ei că am cumpărat-o anul trecut de la Zara. Și chiar v-am întrebat acolo, zic, băi, fetelor, confirmați-mi, așa este sau m-am țăcănit de tot? Și am primit mesaje de la voi că, prietenă, este de la Zara și ai cumpărat-o în timpul unui vlogmas, ai cumpărat-o cu noi, dar ai cumpărat-o cu 2 ani. Aha, deci n-ai cumpărat-o anul trecut. Gata, atât. Așadar, dacă e cazul să greșești acum, puteți să mă contraziceți oricând. Am aici o pereche de mănuși, care să știți că se simt foarte bine, sunt foarte moi. Ia să vedem ce zice aici. Eco Women's Kilted Gloves. 10. Să vedem măsura M, le desfacem așa frumos. Am adus și un forfecuț între timp pentru că mi-am dat seama că sunt foarte bine prinse aici și așa și ar trebui. Și am primit întrebări de la voi legat de forfecuța asta, de unde am luat forfecuța, pentru că ați văzut-o voi în kitul de cadouri făcut acum nu mai știu câte vlogmăsuri, dar ați văzut-o că meștream acolo cu ea, eram pe treburi. Mă, nu mai știu de unde am luat-o, ceva un site din ăsta cu articole de mercerie. Recomand în general să mai frunzăriți pe site-urile astea pentru că veți găsi tot felul de chestii interesante și asta cred că a fost undeva 20-30 de lei, deci un preț super, super accesibil. Și este un cocor cu auriu. Bine, s-a mai dus auriul ăla de pe el, dar e frumoasă, nu? E o forfecuță tare frumoasă. Și la prețul ăsta chiar n-am dat mult pe ea. Din România am luat-o, deci o găsiți cu siguranță. Astea se simt atât de moi. Și îmi place pentru că sunt feminine, au detaliile astea cumva umflate, sunt așa ieșite în relief, ceva de tip 3D și nu am mănuși de genul ăsta, nici în culoarea asta nu cred că am. Ia să vedem. Am negre, albe, roșii, roz, ce vreți voi, dar culoarea asta nu am. Ia uite-le ce faine sunt. Deci se simte tare plăcut la atingere. Ia să vedem și pe asta. Și cred că ar constitui un cadou interesant de Crăciun, dacă nu știți ce să luați și încă nu v-ați hotărât. Majoritatea am văzut că ați cumpărat deja cadourile pentru cei dragi, conform comentariilor pe care mi le-ați lăsat la videoul ăla. Dar în cazul în care nu v-ați hotărât sau mai aveți ceva de luat, uite că mai sunt câteva opțiuni și puteți să compuneți seturi de genul ăsta. Să luați șosete, să luați mănuși, curea, fes sau nu știu, pălărie ce poartă doamna respectivă, accesorii în general, pentru că toată lumea are nevoie de genul ăsta de accesorii, mai ales astea care au rol termic, de genul mănușilor, că ți îngheață mâinile și nu văd de ce n-ar fi pe placul cuiva. Dacă te duci într-o zonă puțin mai delicată, cum ar fi parfumurile, de exemplu, posibil să aprecieze gestul, dar v-am zis eu, este super riscant cu parfumurile dacă nu știi la sigur. Așa că aici miros bine. Miros foarte bine. Deci sunt foarte faine astea. Am zis să iau paltonul ăsta pe mine ca să vedeți ce frumos se potrivesc nuanțele. M-am și încălțat cu o pereche de cizme în aceeași direcție, ca să ne menținem, domnule, pe aceeași zonă a paletei. Și acum, dacă este să potrivim mănușile, oricare dintre ele, cred că merge la fel de bine. Uite așa. Am început cu astea, da? Astea cu detaliile frumoase. Ia uite ce fain se leagă între ele. Este exact aceeași zonă a paletei cromatice. Se potrivesc tare bine nuanțele astea așa de maroniu, de roșcat, cu verde, sunt exact la marele fix. Așa. Mai îmi trebuie doar un poșetuț și sunt foarte bine. Tot cu maro sunt și astea. Uite așa, ca să le desfacem. Tuc, tuc, tuc. Uite, facem, uite așa. Foarte fină se simte pielea. Super, super fină. Așa cum simt în general mănușile alea vintage. Dacă veți cumpăra mănuși noi și veți putea face o comparație cu cele care se făceau acum, nu știu, 30-40 de ani, veți simți o diferență la calitate imensă. Evident că depinde și de unde le cumpărați, dar știți că eu frunzăresc tot timpul prin târgurile de vechituri, mai cumpăr și de pe OLX și așa mai departe și am avut ocazia să pipăi. În afara detaliilor, care sunt mult mai minuțios făcute pentru cele de acum niște ani, că erau un pic mai ornamentate treburile și se punea un pic mai mult accent pe frumos, dar pe lângă asta, materialul din care sunt făcute este superior din toate punctele de vedere. Însă astea să știți că se simt foarte fine. Deci, numai, uitați-vă cum se reflectă lumina în ele, ce frumos lucește. Ia uite,
uită-te tu mișcări. Și mie îmi plac foarte mult mănușile pentru o femeie și pentru bărbați în general, dar la o femeie mi se par tare elegante, mai ales cu un palton, cu o pălărie, cu o etolă de blană, ceva la gât. Sunt accesorii din astea care adaugă sarea și piperul într-o ținută. Știi că poți să fii, să ai un palton minunat sau, mă rog, chiar o geacă, dacă e cazul, o cizmă frumoasă și așa mai departe. Mă refer la vestimentația pentru anotimpul rece. Dar eu cred că tocmai accesoriile astea sunt cele care fac diferența și adaugă detaliile alea, așa, cireașa de pe tor, dacă vreți. Iar mănușile, știți că vă povesteam eu în clipurile mele cu istoria modei, că era o vreme, acum, nu știu, 60 de ani, cam așa, prin anii 50, dacă nu chiar mai bine, 70 de ani chiar, și mai înapoi, când nu era măcar concepută ideea să ieși din casă fără să ai pălăria pe cap și mănușile. Era un semn de eleganță, de distincție, așa era pe vremurile alea, cum ar fi acum să ieși, bine, acum se cam iese în toate formele posibile. Dar ca și când ai ieși acum de sculț pe stradă, cam la modul ăla. Acum astea care sunt mama moliciunii, tot așa căptușite pe interior, dar știți cât de fine sunt? Nu știu că am mai zis, însă, oh, cum se simt. Este practic ciocolată topită pe mâinile mele. Zic, uite așa? Ia uite. A? Exact de acolo. Și dacă este să, cum să fac eu, uite, să potrivim, vedeți? E cam aceeași cromatică, foarte similară oricum. Apoi, cred că avem aici și o curea, așa ar trebui, judecând după lungime. Stați așa, să-i scot toate ambalajele. Și este un maro ciocolatiu. Este o superbitate de culoare. Cam așa, e o curea din asta clasică. Mi s-a unecat corăbile un pic, că mă gândeam că am rupt-o eu, dar nu, cred că așa e modelul. Vedeți? Și uitați-vă cât de frumoasă este culoarea. Ciocolatiul ăsta mi se pare mult mai frumos decât negru. Negru pentru mine îmbătrânește și năsprește foarte mult trăsăturile. Dar un maro, care tot așa poate fi, din punctul meu de vedere, poate fi considerată chiar o culoare neutră, evident depinde și de combinația în care porți, cred că este mult mai util femeilor în general pentru trăsăturile lor și ca să mai îndulcească puțin, nu neapărat să asprească, să... Negru are o notă un pic prea serioasă, prea rigidă pentru gusturile mele. Mi se pare un pic cam prea sobru sau pentru vârsta mea, pentru fetele mai tinere cu atât mai mult. Și eu știți că bata pampio pe ideea asta de hă-hă de ani de zile. Dar maro mi se pare un compromis foarte frumos. Ah, ce minunat. Și este din asta de... e curea de talie. Stați să-i tai și drăciul ăsta ca să o vedem cam cum arată. Uite așa. Și stați că o să mă duc și o să fac și niște ținute cu ele. De îndată ce vi le arăt. Așa aici, fac așa. Ia. Așa aici, uite. Țuc. Am înțeles! Ia uite, bă, băiatule! Ce tare! Deci rămâne cu detaliul ăsta aici. Na, ia-o pe asta. Curele din astea chiar nu am. Și ia uite, ce frumos se așează. Și cât de bine merg între ele culorile. Tata, așa să vă și dau jos să vedeți de la nivel. Să nu vi se pare că e o combinație cromatică interesantă tare? Maro ăsta roșcat cu verdele? Parcă se întrepătrund tare bine, tocmai pentru că sunt culorile pământului și întotdeauna astea vor arăta foarte, foarte bine. Și uite, hai să facem de aici întrebarea zilei, că n-am adresat-o. Ce culori credem noi, sau mă rog, eu, că se potrivesc foarte bine între ele? Răspunsul fiind maro cu verde sau verde cu maro, după cum considerați voi. Sau puteți zice să roșcat cu verde. Asta ar fi întrebarea zilei și asta ar fi răspuns. Mai am încă o cutioacă aici care nu prea arată precum cutiile lor obișnuite. Bine, scrie Ecopea, dar ei în general au cutii gri din astea. Uite așa. Și ei, să știți, uite și o pereche de șosete. Am găsit o pereche de șosete, perfect. Eco sunt în garderoba mea, sau mă rog, în dulapul meu cu pantofi. Cred că din 2018 sau 2019 am lucrat cu ei de-a lungul timpului și port constant anumite perechi de încălțăminte. Deci sunt unele care au rămas pentru mine clasice și pe care le tot vedeți. De fapt, v-am arătat multe perechi de la ei și în cadrul colecției de cizme pe care am făcut-o săptămâna trecută. Și sunt de acolo câteva perechi, de exemplu cizmele alea cu talpă joasă, mai inserez o dată poza pe aici, pe care le port în fiecare an, pentru că sunt mama și cu tata confortului și merg cu orice fel de blugă aș avea eu băgat în ele acolo, sunt foarte, foarte relaxate pe piciorul meu, nu cad, simt super bine. Mai sunt saboții aia albi pe care, saboții albi cred că de anul ăsta i-am sau de anul trecut, nu mai știu exact, și pe aia i-ați văzut și răzvăzut, dacă nu i-am purtat, și pentru mine au fost o mare surpriză, pentru că nu mă așteptam să fie pe stilul meu, că în principiu
Crăciun n-aveam nicio pereche de sabot, ea sunt oricum inspirați așa din anii 70, dar sunt atât de confortabili încât i-am purtat în repetate rânduri. Mai sunt pantofii Amov care știu că v-au plăcut foarte mult, i-ați mai văzut voi pe Instagram la mine, și mai este o pereche sau vreo două perechi de botine pe care tot așa le port în continuu și ghetuțele alea gri, îmblănite. Mă rog, cine mă urmărește de multă vreme știe despre ce vorbesc. Dar, ok, papuci. Avem o pereche de papuci. O pereche de papuci îmblăniți, care trebuie să recunosc că nu sunt neapărat stilul meu, dar vi arăt. Evident că ăștia ar trebui portați prin casă, nu? Uite așa, sunt moi, sunt plăcuți la atingere și au arici, pogonici și probăm imediat, ia să vedem. Zăpapuci! Foarte moi zăpapuci! Pentru că au această blăniță, le mama aprobă, nu știu dacă o auziți, dar au această blăniță pe interior, evident, nu la fel de pufoasă ca a lui Rumbu, dar oricum, știți cum e? Ca și când ai călca în norișori. Uite așa, n-aș recomanda ăștia scoși pe afară, cu toate că se poate, dar mie mi se pare că sunt papuși de casă, moi, comozi, ca să-i păstrezi totuși curați, că eu dacă ies cu ăștia afară, păi în 3 secunde i-am făcut, nu că bej, gri îi fac. Așa prin casă sunt minunat. Și uite, ca să vă arăt și o combinație de excepție și senzație, să vediți un outfit foarte sensual. Ia uite-mă, cu turtă dulce, sunt și eu bine? Și cu papucii ăștia este splendid. Deci, prieteni, veți fi purtați și iubiți, nu știu dacă o să continui să fac de-astea, dar veți fi foarte purtați și foarte iubiți, asta în cazul în care nu vă confiscă Rumbu. Super confortabil, sunt pe bune, deci merg foarte bine pe post de cadou, în cazul în care doriți și vă tentează pentru o mămică, o bunică, o prietenă, o ceva, sunt mama și cu tata confortului. Văd că mi-am mai trimis aici și o pereche de șosete. Niște șosețele frumoase, astea ar trebui să fie cu inspirație crăciunească sau sunt eu cu capul? Pentru că mi se pare că seamănă cu planta, vâscu, mai degrabă. Uite așa, șosețele, mulțumim foarte mult, întotdeauna binevenite! Dacă m-ați auzit ce povesteam într-un vlogmas anterior, de acum vreo 2-3 vlogmasuri, știți poate durerea cu șosetele, că n-am niciodată pereche la șosete, deci mereu șosetele sunt binevenite, nu ne putem abține să nu pierdem șosete. Și m-am bucurat că ați rezonat cu mine cu ce vă povesteam acolo, că tot așa am primit comentarii și mesaje de la voi în care îmi ziceați, bravo prietenă, păi toată lumea pierde șosetele, nu ești tu această specială. Mă rog, voi ați exprimat-o mai delicat, dar cumva rezonați cu durerea mea de a nu avea niciodată pereche la șosete. Ba chiar mi-ați zis că este un trend, este o modă, suntem trendy, suntem fashion, cu o șosetă de un fel și o șosetă de un fel. Și vedeam tot la Blair Eady, tipa cu Atlantic Pacific, v-am mai povestit eu de ea, vedeam că a avut o perioadă, cred anul trecut, când o apucase o altă țăcăneală fashionistă și purta un pantof de culoare și un pantof de culoare. Deci era exact același model, numai că unul era roșu și unul era albastru și era cu un picior așa și cu un picior așa. Asta încă n-am făcut. Deci deocamdată mă țin de șosete, dar mi se pare foarte mișto cât de relaxată e pe partea asta. Acum nu știu cum e în viața de zi cu zi, dacă într-adevăr poartă chestiile astea așa la birou sau oriunde se duce. Bine, ea trăiește și într-o țară unde lumea probabil că ridică mai puține sprâncene. Păi nu mai imaginați-vă cum ar fi pe aici în România să ies cu un pantof de un fel și unul de un fel. Dar femeia e foarte asumată, relaxată, party, n-are niciun stres, a venit și Lemo care probabil susține toată treaba asta, deci este... n-are nici cea mai mică jenă și mi se pare foarte mișto să ajungi la un nivel din ăsta de confort și încredere în tine încât poți să ieși și să pui și o pungă în cap. Care este problema? Nu-ți pasă, ai un pantof de la un pantof de la și ea oricum e cu pene, cu sclipiciuri, deci poartă niște chestii. A, și vă mai povestesc o chestie după care trecem la următoarea treabă, că am mai desfăcut o cutie. Mi-a răspuns la un mesaj acum ceva timp și eram... M-a băgat în seamă, deci femeia asta a vorbit cu mine. Nu știu dacă era ea sau fi, având echipă care îi răspunde la mesaje, nu la metaje. I-am scris ceva acolo. Pusese ceva pe Instagram și mi s-a părut foarte tare. Și salivam, eram cu toate alea, cu băluțele în colțul gurii. Și i-am trimis un mesaj, dar în gândul meu zic, am răspunde asta mie, vezi să nu, câți are un milion și ceva, adică care erau șansele. Nimic complex, nimic elaborat. Și mi-a răspuns, n-a zis nimic, adică a pus o inimioară. Dar pentru mine inimioara aia, deci mă uitam, wow. Mă topisem toată pentru că mi s-a părut așa. Deci am intrat în contact cu femeia asta pe care eu admir de atâția ani de zile și numai de câte ori v-am povestit vouă despre ea și chiar aflându-mă pe acolo până în New York de câte ori am fost, mă gândeam cum ar fi să ies în cale sau să-mi iasă ea în cale. Știți că voi mai îmi povestiți lucruri de genul ăsta și îmi ziceți că am fost la București, în special pentru fetele din provincie, că am fost la București și mă uitam peste tot, poate te văd și te-am visat că m-am întâlnit cu tine și pentru mine întotdeauna e foarte flatant și mi-moaie picioarele. Și cred că a fost ceva de genul ăsta, exact așa mă simțeam și eu cu ea, pentru
că e una dintre inspirațiile mele de mulți ani, de când o urmăresc eu de 10 ani încoace și a rămas, chiar dacă și-a mai schimbat stilul pe parcurs, este și normal până la urmă, că nu poți să fii același om care era aia cu nu știu câți ani. Și când am văzut că mi-a răspuns atunci la mesajul ăla, eram, deci am intrat în contact cu, poate nu e muza mea neapărat, dar cineva pe care admir și cu care probabil că n-aș fi intrat niciodată în contact dacă n-ar fi existat, uite, Instagram-ul, de exemplu, deci eram toată, v-am zis, mă, mi se muiaseră genunchii, picioarele, toate, cu entuziasm vine la mare. Bun, hai că mai avem două cutii să vi le arăt ca să încheiem și cu asta. Am aici, așadar, fete băieți, cred că astea sunt niște ghetuțe pentru iarnă. Eu le văd potrivite 100% pentru ieșit pe pârtie. Sau oricum pentru o vreme din asta zăpădăloasă. Când o fi să fie cu ninsori și în București, sunt convinsă că astea o să fie faine. Dacă vă amintiți voi, am eu ceva similar, îmblănit, numai că tot de la ei. Numai că nu sunt așa cu șireți, sunt unele gri, niște ghetuțe, țineți minte? Dacă găsesc pozele, vă inserez pe aici, dar exact în genul ăla. Și le-am avut pe alea cu mine în Budapesta, cred că le-am din 2018, dacă nu mă înșel, sau 2019 oricum. Le-am avut cu mine în Budapesta și le-am purtat iarnă de iarnă, pentru că sunt cele mai impermeabile, mai pufoase și mai minunate ghetuțe dintre toate. Și motivul pentru care nu vi le-am arătat atunci când am făcut colecția de cizme, este că nu știu de ele. Că nu le găsesc, că habar n-am pe unde le-am lăsat. Există pe undeva pe aștept de bara, dacă nu le-ai fi dus la Buzău, dar trebuie neapărat să le scot pe alea, pentru că sunt tot ce trebuie. Cel puțin pentru mine. Seamănă un pic cu GG-urile, care pe mine știți că nu mă coafează, dar nu. Și mai confortabil ca alea, mai minunate ca alea, nu există să țină piciorul protejat și cald. Și cred că astea sunt cam în același gen. Uite așa. Îmi vine să le zic clăpar, dar nu cred că sunt clăpar neapărat. Îi probăm, îi încălțăm și vedem cam cum se comportă. Am eu așa o presimțire că astea o să vă placă mult, pentru că sunt foarte cool, sunt foarte contemporane. Le văd în continuare, deci nu-mi schimb părerea, le văd în continuare ca fiind încălțăminte potrivită pentru zăpadă. Piciorul stă foarte bine acolo, deci sunt super confortabile și le-am legat eu așa la mișto, cumva le-am prins șiretul ăla, dar purtate aici cu blugi și, mă rog, asta e o combinație de oraș în principiu, dar la munte, dacă aș avea un costum de schi, categoric m-aș încălța cu astea și vedeți că au talpa aia un pic zimțată, uite, se vede acolo, deci în principiu nu cred că aluneci și cam așa le-am gândit eu, cel puțin pentru oraș, deci când o să ningă, o să fie la fix astea. Mi-am trântit un palton pe deasupra, pulovărașul, știți toate piesele astea, adică nu e nimic nou, dar asta ar fi o variantă de oraș. Sunt moi, sunt confortabile, deci clar, la capitolul ăsta stau super, super bine, doar că trebuie să fie exact pe stilul ăsta, cred eu, sau mă rog, să le porți. Cum ziceam, la munte nu e nicio problemă nici cu gecile de fâș. Vă povesteam eu despre asta în clipul cu paltoane. Și vă ziceam că mi se pare că mergem din ce în ce mai mult înspre o vestimentație sport, deși nu facem sport. Dar la munte, geaca de fâș n-are nici cea mai mică problemă. Așa cum ăștia, clar, sunt de acolo. Nu poți să vii cu tocuri sau, nu știu, cizme cu platformă ori alte nebuneli de genul ăsta care nu și-au locul. Dar pentru acolo, sau mă rog, aici când vor fi nămeții, o să fie la marele fix. Uite, ca să-i vedeți și de sus. Dacă n-ai ști, ai putea crede că sunt Adidas sau, mă rog, pantofi sport, sneakers, cum vreți voi să le ziceți. Talpa asta. Așa, adaugă și niște centimetri la înălțime. Băi, sunt șarapă, vamă, eu sunt. Și mai am o cutie în partea asta, înăuntru căreia... aici mi-a dat-o la sentiment. Înăuntru căreia se află o pereche de cizmoace. Încălțămintea este întotdeauna binevenit. Nu poți, cum am zis și mai devreme, te rog să stai în picioare. Nu poți să ai niciodată suficient. Cel puțin în cazul meu. Eu glumesc, fetelor, știu foarte bine că poți să trăiești și cu o singură pereche de încălțări în viața asta, dar eu fiind pasionată de tot ce înseamnă modă și având personalitatea asta foarte colorată, căreia îi place să fie altcineva în fiecare zi, vestimentar mă refer, pentru mine este important să am pe toate culorile, pe toate modelele, toate, atât cât se poate, lungimi, nu știu, înălțimi de toc, grosime și așa mai departe. Și uite, uite, așa ceva nu am. Sunt foarte similare, cel puțin partea de toc, este foarte similară unor alte ghetuțe ale mele, tot de la ei, alea cu mov, dacă vi le amintiți, voi am eu unele într-un mov prună, ceva așa, foarte mișto sunt și tot așa le-am de 2 ani, cred, purtate și alea și iubite, super, super confortabile. Ăsta e principalul lucru cu eco. Eu v-am mai povestit și cred că chiar în colecția de cizme v-am zis. Nu sunt cele mai extraordinare, exuberante, flamboiante modele, adică vedeți, e o cizmă clasică, dar la nivel de confort
nu au egal, chiar și pentru cele care au tox. Aboții aia de care vă zic eu au toculetele atâta, dar știți că sunt de confortabil, deci nu știu ce le fac, ce le pun în talpă, cu spumii limării, nu știu ce le fac acolo, dar foarte, foarte confortabil. Iar astea par a fi așa crețe pe picior, cred că o să meargă mișto cu pantaloni și cred că și cu fuste. Am avut dreptate, mă, chiar sunt crețe acolo în partea de jos. Și mă gândesc că o combinație de genul ăsta ar fi interesant așa, cu o capă, o știți pe asta a mea, e asta cu blăniță pe care am avut-o și în pozele făcute la Maison d'Adou, cu mașinoaca aia roșie acolo, numai că era cu totul alt stil. Am avut manșonul ăla de blană pe care oricum pot să-l includ în toată treaba asta și eram un pic mai dezbrăcățică, însemnând că eram pe copanul gol. Dar acum am luat niște, cum să le zic, colanți, ieger, nu știu, sunt niște chestii așa, dintr-un fel de piele, o imitație, oricum, un fel de imitație de piele întoarsă, iar ele au oricum textura asta de catafea, nu știu cât puteți vedea acolo, cu un puloveraș ăsta cu biluțe pe care, știți, a apărut în holul din octombrie, cred că a fost și oricum l-ați mai văzut la mine purtat de multe ori, dar la ceva de genul ăsta m-aș gândi, știi? O chestie așa, sau mă rog, cu o fustoacă, cred că iarăși ar merge foarte bine, dar ceva care să se oprească în cazul meu pe aici. Deci pentru cineva de 1,64, dacă vă tentează, să știți că vin cam pe la, nu e chiar jumătatea gambei, un piculeț mai sus. Iar culoarea e un bej spre roz cal, poate un roz prăfuit, arată destul de bine. E o combinație interesantă și eu aș încadra-o la neutre. A, și dacă tot vorbim de cadouri, mai am o sugestie. Acum le-ați cumpărat, aia e, poate luați pentru voi, poate nu luați deloc, eu îmi fac datoria și vă arăt. Asta este o carte pe care mi-am comandat-o acum câteva săptămâni pe Libristo, dacă mi-amintesc corect, ăsta e site-ul. Și a ajuns după ce eu deja filmasem ghidul de cadouri. Și de asta n-am inclus-o acolo, că altfel cu siguranță ar fi ajuns. Este o carte scrisă de un băiat care se numește Marin Montagu, nu știu exact cum se pronunță, îmi cer scuze, domnul Marin, și zice Timeless Paris. Și este o carte foarte frumos ilustrată, cu niște poze, doamne, splendide sunt, pe o hârtie de o calitate remarcabilă și evident cu informație în limba engleză. Cartea există și în franceză, dar eu mi-am luat-o pe asta în limba engleză. Și practic sunt, nici nu mai știu, 7 capitole, nu știu exact câte ar trebui să fie, dar, uite, sunt tot felul de elemente care fac parte din cultura estetică a Franței. De exemplu, stilul ăsta de mobilier, detalii din astea pentru, vine să zic arhitectură, dar nu e neapărat, mai degrabă sunt niște ornamente pe care poate le-ați văzut la oglinzi sau la rame de tot felul. Apoi vorbește despre paletă cromatică, vorbește despre tot felul de insecte. Practic este o colecție de lucruri frumoase și poate vreți și bizarerii ce pot fi găsite în Paris. Sau mă rog, în Franța. Ați văzut, era acolo un capitol dedicat mobilei, cu tot felul de imagini din magazine vechi, din târguri de antichități. Este o carte delicioasă pentru aceia care iubesc trecutul sau care sunt pasionați de frumos, într-o formă un pic, poate nu demodată, dar o formă clasică, după părerea mea. Este absolut delicioasă cartea și numai vizual vă veți îmbogăți cultura. Acum textul încă nu l-am parcurs pe tot, vă dați seama că n-am reușit să intru în ea așa cum ar trebui, pentru că e perioada. Și v-am zis că stau foarte prost la capitolul citit în vremea asta. Dar atât cât am răsfoit-o, mi se pare senzațional de frumoasă și cred că va fi cu siguranță apreciată de cel care va primi. Ăsta este domnul Marin Montagule. Și nu mă uitați-vă la culorile astea, nu mă uitați-vă la ele, câtă inspirație puteți să preluați din această dudă. Vă las link în descriere pentru ea dacă vă interesează. Îmi crește sufletul de bucurie când îi văd și pe ei că nu se bat și că nu-și rup capetele, că nu-și mușcă urechile, că nu se gherănesc. Pentru că așa fac în majoritatea timpului. În cazul în care nu-i distingeți, și mă gândesc că nu-i distingeți, că uneori și eu am probleme, în stânga este Lemo și în dreapta este Poirot. Și din păcate, Poirot este sacul de box preferat al lemonadei. Cum îl prinde pe fraier, cum îl arde. Dar chestia asta se întâmplă odată la cincinal și nu știu cum de avem norocul acum, dar a trebuit imortalizat și tocmai de asta am venit să le bag camera în ochi și dacă o să mai reziste un pic, cred că fac și o poză. Mama, dacă îi dai și pupic, eu mor. Deci eu leșim cu totul. Lăsați-mă în pace că am treaba aici, sunt, cum îl chemam pe ăla? Sunt Mircea Radu, da? Deci din dragoste. Mama, dă-i pupic. Lemo, pupă-l. Lemo, pupă-l. Pupă-l, fată. Dă-i pupic. La el n-am bază că el este mototor, dar la tine am toată speranța. Dă-i mama pupic. Uite-i pe ăștia, mă. Vai, vai. Vedeți ceva? Deci am rămas fără curent, popiță. Nu este curent la mine aici, așa. Deci nu știu cum să țiu ăsta ca să mă vedeți. Așa nu-i bine? Eh? Eh? Cam așa? Mă vedeți cât de cât? Sunt bine? Cine s-a uitat la Harry Potter poate recunoaște o scenă de prin
Al treilea, parcă prizonierul din Azkaban, când umblă Harry așa, cu harta în mână, prin castel și îl descoperă Snape și de acolo, mă rog, au ei o discuție și fac mișto unul de celălalt. În fine, da, numai că la mine nu este cazul. La mine chiar a picat curentul și a picat vreo 20 de minute și de atunci stau ca o miloagă și aștept pentru că nu mai am nici baterie la laptop. Calculatorul ăla mare, sănătate, bucurie ăla, dacă n-are priză, s-a terminat. Ia uite ce umbre superbe am pe față. Deci sunt ceva de vis. Prin urmare, știți ce cred că vom face? Cred că îmi voi lua pijamalele de senzație și mă încalț și mergem înspre Berceni. Mergem spre Berceni, dacă ori avea și aia curent, că nu știu sigur dacă este curent, pentru că oricum v-am zis că aveam de gând să vă duc la luminițe și să le văd și eu până la urmă, că nu le-am văzut deloc anul ăsta, așa că hai să facem ceva până una alta, dacă ori veni curentul astă seară, că este foarte posibil să nu. Nu înțeleg ce se întâmplă. Au mai fost situații din astea în anii trecuți, cred că și anul ăsta, undeva până la începutul anului, au mai fost situații din astea, dar și-au revenit repejor. Acum văd că deja mai puțin să faci o jumătate de oră de când e picat curentul. Deci este absolut superb. Așa că stați să mă încalți și mergem să vedem dacă o fi ceva curent pe acolo, dacă avem șanse de ceva luminițe, că pe aici pauză. Și dacă rămân și fără baterie la telefon, chiar că am terminat cu orice sursă de, mă rog, internet, conexiune la orice. Deci, da, haide, băi fetelor, deci, băiților, ăsta este un vlogmas cu multe peripeții, băi, multe peripeții. Hai să vedem cu cine încălțăm să fim trendy. Rumbo, ce puteți să spuneți publicului despre acest incident? Vi se pare nașpa? Vă place ce se întâmplă? Mai treceți pe aici? De ce nu vorbiți cu noi? No comment. Rumbu nu dorește să comunice. Vă dau cuvântul meu de pe oner că spăl geamurile și oglinzile măcar o dată pe săptămână. Dar dacă se întâmplă o dată, o singură dată, să mă sprijin în ele, e de ce se întâmplă. Vedeți toate amprentilele? Și nu prea le văd, adică în lumină naturală nu le văd deloc. Le văd acum, pentru că este beznă. Dacă e bună la ceva șpana asta de curent. Dar eu altceva voiam să vă arăt. Voiam să vă arăt cât sunt de bine, cât sunt de sexy. Am luat cismele de pescar în picioare. Am rămas cu aceleași pijamale foarte, foarte șmechere de pe catwalk, dragă, de la Paris în coborâtă direct. Parpalacul de la Zara, pe care le știți. Și prima geantă care mi-a ieșit în cale să-mi iau actele. Și cam atâta. Cred că mai iau o umbrelă, dar de principiu, zice să-i că nu sunt bine. Eu zic, acu' e momentul să mă oprească miliția. Cool! Hai! Uha. E mișto de tot! Ce altceva mi-aș fi putut dori într-o seară ploioasă, romantică, în care am treabă de nu-mi văd capul. Dacă nu, să rămân fără curent. Mi se pare minunat. Și încă acum mai e cum mai e, că știi, am opțiuni. Eu nu-mi dau seama dacă voi mă vedeți. Eu nu văd ce vedeți voi. Acum e posibil să mă vedeți cu mari purii și să fiu blurată toată, să nu înțelegeți nimic. Eu sper totuși că mă distingeți. Sunt aici. Și spuneam că acum mai e cum mai e. Pentru că am mașina la dispoziție, pot să plec, îmi conectez telefonul. Sunt opțiuni, ai ce face. Dar acum 10-15 ani, când eram în Buzău, de exemplu, hai zi 20, dacă pica curentul, aia era, adică lumânare și te descurcai, că n-aveam mașină, n-aveam telefon, n-aveam aplicații sau tabletă sau alte din astea. Așteptai până revenea și aia făceai, că n-aveai altceva de făcut. Dar acum, uite, măcar mă distrag într-un fel și încerc să omor timpul ăsta cumva constructiv, că tot aveam de gând să vă duc. Așa că încerc și eu aici, mă fitul, încerc să fiu optimistă, încerc să mă susțin singură, pe cât posibil. Hai să vedem, punem aici așa Berceni. Hai să mergi. Piața Sudului. Punem Piața Sudului. Frumos. Ia să vedem, mă, ce e acolo, mă, că toată lumea. Deci, du-te la Piața Sudului, du-te la Piața Sudului, du-te la Berceni, du-te la Berceni, că sigur găsești acolo luminițe, stai să vezi. Gata, bobiță. Acum. Hai să mergi. Hai să mergem. Hai, prietene, dă și mie niște muzichi aici, așa. O să-l închid pe ăsta și sper să continuați să mă vedeți. Dacă nu, să știți că v-am iubit. Gata, s-a luat curentul. Și aici. Ia să vedem. Țăc. Ia-ți prătănoșe. Da. Băi, ați avut dreptate, măi, există luminiții, beculeții și încă cred, cu cacofonia asumată, cred că n-am ajuns în zona aia bună, unde sunt multe. Cred că astea sunt doar câteva, stați așa. Păi stai, mă, nene, mă, că ăștia-s pe bogăție, bă, băiatule. Uită-te tu, ce-i aici? Ține stânga. Ce stânga, Simono? Uită-te ce-i la ăștia.